Bună, prieteni! Astăzi o să ne jucăm niște Brawl Stars, deci haideți să începem! Unde e butonul? Acolo este. Eu o să... cred că... da, hata asta. Am ceva free aici. Unde e? Te-am făcut! Ia să ne ducem aici. 10 bani! Acum este 100 bani. Ia! Ce avem aici? Nu avem nimic. Hai să dăm start. În locul nostru. Da. Get the loot. Yes, we do gotta get the loot. Mr. Potato Man from. I wanted to make a video where I play. Ei, îți dau palmă în cap de să nu cap în două. Da, asta e ce o să fac. Da, oaia în cap de să nu cap în două. That is a massive. Yeah, you go that way. I go this way. Get the gym. My leg is hurting. My leg is hurt. Me pass real quick. Hai, bine, suntem înapoi. Da. Am ieșit cam o bubă și trebuia să răli bunia mea. Da, eu nu știu cum am ieșit cu toate că nu e zi liberă, deci da. Aștept asta să se respawneze aici. Așa, cred că nu vreau să știu că... nu știu cum am zis gata. Acum nu e aici. Acum nu aici. Ce faci aici? Ce faci, prieten? Ce faci? Ce faci? Ce faci? Vino încoace, dă degetul la bunic. Ia, că fac aici YouTube. Ia. Ba, ia. Ei, nu ți s-a întâmplat nimic, te cojești un pic. Pune șoseta în picioare. Ba, ia. Pune șoseta în picioare. Nu vreau. Ei, nebunule, ce faci? Ce ai? Get bopped, key. Get bopped. By the way, if you wanna play with me, just my name is EB. If you don't know how to write it, is EBBY. Dacă nu știți. Scuze-mă că am vorbit în engleză. Damn it! Deme crap, reme fuck. Geme reme demi kubi kubi tafa fuck. Fuck you dee! Deebi doob. Deebi dooby doofy goof. Așa. E, tu ce mai faci, prietene? Yes, că dacă am pierdut, dar am făcut un Time to move to the non-boom box screw because you are a doom box screw. Don't mess with the ball, cause he's a baby ball. Tiger. Baby tiger. Yeah, baby tiger.
Să mai mint. You just need to give it. Oh my god, that's two bubbles. Two bubbles. Two bubbles. Easy. What's up, bro? What is big dad danger? Ah, damn. So after this, after a second round, I'm gonna streaming because I'm scared. Ah, please out. Talking to the boombox. Come here. Hey, bro. Nah. You just kill me. Well, I get about two, so I'm gonna kill you too. Bah! Oh, ești bravo. Bine că video ăsta a fost foarte scurt. Deci da, mai ne uităm la puțin la upgrade-uri. Ce facem? Lucruri, dar nu sunt. Facem 50 de bani, aha. Oh, niște upgrade pe aici. Nu știu, nu pot. Ce asta? Ce asta? Am scos totul. Deci bine. Hai, pa!